Așa, am venit și eu la mașină să văd aici. Mamă, cine a lăsat așa mașină de frumusețe aici? Mamă, deci nu cred. Asta e frumusețea frumuseților. Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca cu mașina asta, acest Ford Mustang. Stați un pic să plec de aici pentru că sora mea, ca Antonia, se uită pe televizor. O să ne jucăm și în episodul următor Minecraft, pentru că am început o construcție Among Us și, cum să zic eu, n-am făcut-o pe toată și vreau să vă arăt până acum cum am făcut-o, cum am decorat, adică cum e construcția în sine până acum. Adică până acum n-am făcut-o cine știe ce. Dar am terminat acest Ford Mustang, să știți. Cât timp am lipsit de pe YouTube. L-am făcut tare de tot. Adică gen dacă se mai mișcă. Dacă nu se mai mișcă, stați un pic să mutăm filmarea. Stai, mă. Gata, acum trebuie să miște. Ok, nu știu ce nu se mișcă. Cred că am să ies și apoi am să intru din nou. Gen. Pentru că nu merge, gen. I-am pus turbo. Să știți, i-am pus turbo. Ce am mai pus? Am făcut așa cum cred eu că e un Mustang. Adică un Mustang, Ford Mustang, să știți, din anii 90, 97, că parcă așa. Dar e Mustang, să știți. Nu e altceva. Uite, dacă vedeți, scrie acolo Mustang. Stați un pic să vedeți cum se aude motorul ei. Da, mă, deci nu vă jucați, mă, voi cu Mustangiorul. Hai să dăm un pic, vreau să dau un pic pe autostradă, să văd maximul cât prinde, pentru că nu am testat-o până acum și, na. Bă, din first person se vede bine, adică nu, chiar dacă am motorul ăla pe din afară. Se vede bine. Hai acum să mergem la un pe autostradă, nu pe autostrada aia, pe autostrada asta, pentru că vreau să, na, cred că e mai aproape. Așa, hop, ușor. Ei. Ui. Suntem aici cu abonații pe serverul abonaților. Am început și eu o serie nouă, nu mai am 50 de milioane să vă dau la toți banii, îmi pare rău. Și hai să vedem cum îi dăm. Băi, da tare! Ia, prindem 200. Dacă prindem 200, gata, e bună. Prindem 200, fraților. Înseamnă că ar trebui să prindă 3? Ia, Iulie. Ok, fraților, mergem acum iar și reparăm mașina. Wow! Pentru că eu am băgat viteză. Bă, uitați-mă, mă, și damageată un pic, că îi mai dă viteză. Eu nu uitați-vă, prinde 200. Dar se neacă, n-ai vrea să testez la greu cu damage, când aproape nicio mașină nu poate să-i dea maxim, gen, fără, da, efectiv, să-i dea maximul damageat. Nu se poate, nu știu, doar dacă ai avea mașină, efectiv de aia bag viteză. Așa, am rezolvat și treburi ca astea. Nu știu ce face drifturi, adică vedeți și voi în ce haluri le face. Să-mi ziceți dacă așa e cu Mustangul sau, nu știu, n-am pus eu ceva bine. Că turbo am pus, turbo ăla la 10.000, o să mai pun și la 150.000, când o să mai am bani, desigur. Da, duce tare. Pentru că am pus și un turbo. Se duce tare.
Ușor, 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 ușor. Uite, hai că de aici îi dăm tare, ha. Am luat-o. A. Crește, crește, crește. Trește. Ați văzut, m-a aprins, trește. Fraților, a prins 300. Deci acest Mustang a prins 300 la oră. Ce mai pot zice? Bă, tare. Gen, iau tot. Ia uzul. Da, bă, e tare, mă, mașina asta e bombă, deci nu vă vine să credeți, fraților, adică, frate, mașina asta m-a uimit. Adică am luat-o cadou, să știți, și eu am făcut-o în halul ăsta, că am consumat 120.000 de pe ea, 120.000 pe ea, 120.000, adică e cam mult. Gen, i-am pus tot ce vrei tu, i-am pus și motor de Mustang, uite. Cum are Mustangul, frate, să nu fie Dacia. Păi deci dacă știi cum ar arăta la început, e galbenă, frate, e galbenă. Avea 380 HP și acum i-am pus turbo, are 550. Adică turbo este foarte bun, că mi-a crescut foarte mult HP. Bă, fraților, eu ce să vă mai zic? Astăzi a fost scurt episodul ăsta, dar o să mai facem unul, v-am zis, în Minecraft. Nu vă speriați, nu probleme, să nu vă aud, să nu vă speriați, să nu vă așa. Eu vă zic toate cele bune, cu respect, vă salut și eu vă zic pa, pa, și Mustangul meu vă zice